Bună, dragilor, și bine ați revenit pe canalul meu. Eu sunt Ana Maria și în episodul de astăzi vom continua aventura din Harry Potter Legacies. Suntem undeva în zona restricționată a bibliotecii și dacă vreți să vedeți cum am ajuns aici și ce s-a întâmplat până acum, vă invit să dați click în colțul din dreapta sus. Voi pune acolo link cu toate videourile de până acum și îl voi pune și mai în descriere mai jos, dacă vreți să-l găsiți mai târziu. De asemenea, dacă o să vă placă acest video, m-ar ajuta foarte mult să-mi dați un like și să vă abonați la canal, dați click pe clopoțel și o să vedeți când voi mai publica videouri în continuare. Înainte de a pleca la drum, în episodul de astăzi, aș vrea să ne uităm puțin în gear, să vedem dacă am mai primit ceva lucruri noi. Dacă intrați pe una din categoriile care vă interesează, aveți opțiunea jos de ori de a intra cu A, ori de a da pe Change Appearance cu X, unde putem modifica efectiv cum arată acest artefact sau această mască pe care, în cazul de față, pe care o putem folosi, fără să-i afectăm abilitățile, să zic așa. Așa că eu cred că voi rămâne cu acești ochelari de soare, care arată mai ok. Dar aici, dacă vedeți, mi-a rămas pusă masca pe față. Ca și mănuși, astea cu verde nu îmi plac deloc, da? Așa că o să le păstrez doar la exterior, apoi o să mă duc pe Change Appearance și o să selectez mănușile negre. Nu știu cum ar arăta cu alte... Astea sunt interesante de fapt. Bun. Pentru headwear o să echipăm această pălărie de vrăjitoare și la fel mă duc pe Change Appearance și o să pun să nu se vadă. Asta. Perfect. La robes nu prea mă supără cea pe care am, iar outfit am putea să ne îmbrăcăm mai... Aș pune pe asta așa mai de pirat. Bun. Acum că ne-am și costumat corespunzător, hai să începem aventura mai departe. Trecește prin portal, pentru că de ce nu? Așa cum spuneam, suntem în restricted section, în librărie, și investigăm. Nu! Trebuie neapărat să arunc ceva din gear. Ceva care nu ne trebuie, nu ne place, care e ieftin. De aici. Ceva ieftin. Ăsta. Ce să fac acum? Trebuie să-i dau destroy. Și la ăsta și la ăsta pot să dau, costă doar 90, nu costă atât de mult. N-am ce să fac, vreau să iau neapărat ce e în acest chest. Where might this lead? Hey, și acum nu pot să mai iau? No! Poate totuși am luat. Ciudat. Oh well. Hai să vedem ce ne așteaptă în Ateneum. Nu cred că e o idee bună că am venit aici singură, dar na, ca în orice poveste trebuie să facă niște prostii eroul principal ca să evolueze. Acum vom vedea cât de mult o să mă coste aceste prostii. Discover the secret of the antechamber. Păi, the secret e că trebuie să ajungem până în partea cealaltă. Trebuie să lovim acolo sus cu ceva. Lumos. I need to wake up that rune over there.
But with what? To wake up. Și pe ușă avem simbolul acesta. Wake up. Revelio. Oare dacă îi dau cu niște foc? Am înțeles, nu prea foc. Am trecut. Nu vrea foc neapărat. Guards at the ready. Ok. Când suntem noi așa de puternici? Aș vrea să-mi pun înapoi, dacă nu vă supărați, asta jos și în dreapta... Nu, cred că e ok. Your gift of ancient magic accumulates by attacking and taking damage. Ok. 10 hit combos. Will begin generating ancient magic. Ok, în partea de dreapta jos avem bara pentru ancient magic. Da? Și ne ajută să ne recuperăm. Ok. Revelio. Lumos. Bine că viața se regenerează și singură. Revelio. Nu cred că mai e nimic pe aici. Hai să mergem mai departe. Lumos. Levioso. Lumos. Am supraviețuit. Da, devine din ce în ce mai greu. Revelio. Oare cum ajung la acel cufăr? Pare interesant. Oare e un Leviosa pe ăsta? Levioso. Nu. Da, aș vrea să știu cum ajung și acolo. Levioso. Nu. Apare ceva acolo jos. Lumos. Ah, cred că dacă sar eu pe ăsta. Da, cred că nu-i place acolo să sar. Pare că moare. Ah, ok. Ok.
Haha! Levioso. Totul pentru eșarfă. Goddammit. Zi-mi că măcar ar m-ați luat, trebuie să mă duc încă o dată, nu? Cum e aia? Better save than sorry. Da, a rămas luat. Ok. Bun, mergem mai departe. Așa. Ia să vedem ce e aici. But to where? Incendio. Nu? Puteam să jur că trebuia prinse. Lumos. Lumos. Da, aici e aceeași chestie. Pare că e ceva jos. Dacă sar... E... Poate nu pe aici. Poate trebuie să mă duc întâi încolo. Ok. Păi și... Revelio. Ia să vedem aici. Cred că trebuie să mai lovesc ăsta o dată. Ce poi aruncăm din gear? Că aici sigur găsesc ceva bun. Hai, le aruncăm pe astea. Bun. Deschide acum acestul. Oh. Nearly there. Best keep my wits about me. Încă două chesturi. Of, chiar trebuie să arunc tot din inventar. Ce să facem aici? Sigur găsesc lucruri mai bune.
să mai aruncăm ceva. Poate de aici? La cloaks and robes. Așa. Ia. Ce ne dă cufărul? Am aruncat o robă, am primit o robă. Aici am primit niște bănuți. Și acum cred că ne batem. Ia să vedem roba asta nouă. Ne ajută cu ceva? Oho. Bun. Nu pot zic că e cea mai trendy, dar vreau să mă duc aici să-i dau change appearance și să ne punem eșarfa noastră mov. Our lucky scarf. Ok, hai la treabă. Nu m-aș duce mai încolo să nu se trezească toți. Eu zic să-i luăm pe rând. Hai că am fugit. Of. Am crezut că am murit. Nu, chiar da, am fost pe aproape și acum nu mai am poțiuni. Așteptăm puțin să se mai regenereze viața. Din păcate, nu e suficient. I'm out of potions. Dar cred că ar trebui să îmi pot face poțiuni. Sau încă n-am învățat. Dacă mă duc în inventar la... Nu cred că pot să-mi fac. Încă n-am învățat. Nasol. It is a book after all. Prea simplu. E prea simplu doar să iau cartea de acolo. It's a trap. O altă amintire. Îi recunoaștem pe cei doi protagoniști din primul episod. Și par să fie într-un sătuc. Este ceva secetă.
au adus ploaia pentru ei. Ce frumos. Totul a înflorit. Să-l facă bine și pe ăsta micu. Nu? You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor Bakar. Rockwood. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad, especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, Ok, deci eu nu I sunt was prima also care admitted to a început în Hogwarts anul as a 5. 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganock, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too, but we've never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganock. Ok, deci nu eram singură. Before I can train you to Chestia asta și în wield trecut. such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Sebastian! Sunt curioasă ce o să aflăm. Asta o să meargă ori foarte prost, In the ori foarte bine. restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Hopa, ne-au prins. Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Mă dă în gât sau nu? Waste this. Nu cred că mă dă în gât. Nu cred că mă dă în gât. There was nobody else. I came alone. Oh, Sebastian. What will your uncle say? Enervant e Peeves ăsta. Mi-aduc aminte că și în celelalte jocuri apărea așa când te așteptai mai puțin. Bun, level 9 și de aici de undeva ar trebui să mai găsim o pagină pentru acest quest. Revelio. Ia să vedem. Revelio. Aici nu e un chest. Pe partea cealaltă cumva. Ok.
Ups, stai că nu pe aici am intrat, pe aici am intrat. Revelio. Activăm și flacăra. How nice to see you, my young friend. Este deja activă. Dar unde mai avem de descoperit ceva? Aici, în librărie, bibliotecă. Bănesc că nu pot să intru pentru că e foc. Cum aș putea să sting focul? Nu cred că știu încă vraja potrivită. Revelio. Nici aici nu e nimic. Hai să ne întoarcem. Tropa, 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 tropa. Acolo zboară o pagină. Incendio. Ups, nu incendio. Stai așa, unde e? Perfect. Revelio. Lumos. Îmi trebuie un fluturaș. Stai că ne arată poza unde este. La acel tablou care zice șuș și pe care l-am văzut și în partea cealaltă, nu? Da. Bun. Hai că am făcut treaba bună aici. Ne întoarcem la profesor Fix. În jos, da? Nu? Deși avem flăcările pentru fast travel, pare că, sau cel puțin eu încă nu m-am obișnuit cu ele. Mi se pare mai ok să merg pe jos, doar că are avantaje și dezavantaje. Dezavantajul că durează mai mult, avantajul că mai descoperim lucruri. De exemplu, acum în zona asta n-am văzut niciodată. Bine, nu prea cred că e nimic de făcut. Și începem quest-ul.
Domes and Tribulations. Hopa, You cannot puțin be ocupat. serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox. Hello! It's Chiar nu mă vedeți? inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Chiar seamănă cu I Snape. was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section, as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Ceva interesant în carte? Magică? Hopa, lipsesc Oh niște pagini. dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? In the second, they were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know Ia how să much I vedem dare say. cum vrea să-i mintă. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while Bun, you're hai să gone. mergem mai departe. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Da, adevărat. Deja, de fapt, am învățat o vrajă de la Sebastian, nu? Scriasă dacă maimuța asta. Incendio! Nu? Scriasă dacă pot, nu pot nici cu asta. Ia, read mail. Prove your dueling mettle and see if we've a new school champion. Meet me at the usual place for the final round of crossed wands. Also, the training dummy is still available. Haide să mergem Meet me la... in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. La cine mergem? La Nati sau la... el? Mergem la Nati first. Ok. Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Mamă, avem la questuri acum să ne punem în cap. Păi, hai să vedem, nu? Ce quest să facem. Din toate. În primul rând, mai primisem aici ceva. Legendary Cape. Ok.
și să-l și punem pe noi. Mergem la gear, sau mă rog, să vedem dacă ne dă... ceva în plus. Asta, să punem equip. Cred că trebuie să ies. O să apară ulterior. Nu apare imediat. Bun. Acum. Chiar se crede în Assassin's Creed. Și acum zici că sunt un muschetar. I mean... îmi place. Change appearance și punem ochelarii de soare, nu? Ăștia? Ăștia? Ăștia erau. Bun. Așa. Acum. Să vedem la care din quest-uri vrem să mergem. La Herbology class. Hai să mergem la Herbology class. Și pentru asta ne ducem cât mai aproape. Cea mai apropiată... Aici nu cred că putem să venim, nu? Cea mai apropiată. Sunt curioasă ce vrajă o să învățăm aici. Oh. Avem aici ceva? I really have made a mess of things. Nu? Nu? Să fie ceva cu apă acolo. Ia să vedem ce a pățit domnișoara. Oh, hello. Thank you for asking. I'm Cressida, by the way, and I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You see, I'm fond of creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight. Funny. That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. I collect the books and remove the charm myself, except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Amit told Madame Scribner they were my books flying around, so she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. Why did Amit tell Madame Scribner that they were your books? Oh, to be perfectly honest, I don't think he meant any harm. I think he was impressed. Cred că te place și din cauza asta a vrut să se bage în seamă cu tine. But he knows a good charm when he sees one. I suppose I could help if I have the time. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books is my diary. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. From the library. Hai să încercăm să facem quest-ul ăsta. Acest side quest. Și după aceea mergem mai departe la Herbology. I'm going to have to use Accio to get to those. Got it. Only 4 more to go. Una. Unde ați dispărut? Vă e frică? Tropa din nou pe scări. Reading can be as magical as any spell. Why can't
Chance shouldn't see that. 2. 3. I was always in trouble, I was. Always something broken in the garden. Hai, unde mai sunt cărticele? Nu vreți să mai zburați puțin? This must be Cressida's diary. I'd want this back too if I were her. Splash whatever ridiculous concoction he was creating, my perfectly still lacing flies. Haha. Hai că văzusem și pe ultima zburând în stânga undeva. Oare era jos? Gata! Now to take them back to Cressida. Yes! Mai creștem o relație cu o persoană apropiată. Este și niciodată când avem nevoie de ajutor. Yeah. Hello, Cressida. I collected your books, including your diary. Oh, what a relief! Thank you. I'll happily take the heavy lot off your hands now. Here you are. Well, lesson learned. I certainly won't be practicing any charms in the library again anytime soon. Now, to work out where I went wrong. Perhaps I should start brushing up on my Latin. Perhaps. Thank goodness some people are trustworthy. Certainly wouldn't want anyone but me reading my diary. Mamă, 180 XP. Bun, bun. Și plecăm spre Herbology. Suntem în serie. Ia să vedem ce găsim pe aici. Revelio. Ce frumos e. Lacă-te, lacă-te, nu. Ditanii, am furat niște plante. Înseamnă că de aici, la fel, pot să mai iau plante să mai îmi fac poțiuni. Handy resource indeed, your field guide. Incendio. Nu funcționează. Dar pe unde se intră în serele astea? Revelio. Pe aici, perfect. Și aici unde e încuiat, super. Și bănesc că și în partea cealaltă era parcă încuiat, nu? Nu. Levelul 1 loc. Nici măcar levelul 1 nu sunt. Revelio. Ia să începem quest-ul.
Iată-l pe Sebastian. Good morning, Professor Garlic. Professor Garlic. Haha. Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Nu mai spune nimănui, adică. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. Exact ce își dorește toată lumea. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bowl. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the Mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? Ia să vedem urlă. First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Quickly, place your mandrake in the new pot and pack down the soil. Ce enervante sunt! De-aia am eu mânuși. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! Oare de câte ori trebuie să repare acoperișul? I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Now, for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get started. I need to have a brief word with our new student. The best time to plant a seed is last season. The second best time is now. Eleanor. Deci ei îi plac căpșunile. Am înțeles. Știm cu ce să o braibuim dacă e nevoie. I do wonder about Professor Fig. He's hardly ever in his classroom. Most strange. Adică vrei să-mi spui că face niște chestii dubioase, Professor Fig? Yes, Professor? Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Actually, I enjoyed it. I couldn't help but catch your enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the magic neep. Wonderful! A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Ok, deci toată lumea le ține aici în... How to balance my staff this little arrangement. Niffler's fancy. Pardon me, Professor. What am I supposed to do with the dittany seeds? Your part in all this floral alchemy is simple. Take the seeds to your potting table, plant them, and then wait for harvest time. Deci n-am să vorbesc cu ea mai mult de atâta. Mai furăm de aici ce putem să furăm din ingrediente. O să avem nevoie de ele mai încolo, sunt sigură. Dittany. Și cam atâta. Ok. Revelio. Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. Ok, 10 minute durează să crească.
done! Once it can be harvested, your Dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Da, ce să zic, trimite-o pe newbie să se ocupe de lucrurile astea. Ok, se poate adăuga fertilizer ca să crească mai repede și ne trebuie un dung composter ca să facem fertilizer. Pentru moment e suficient. Hai să mergem unde ne-a trimis... Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there, but your lead. Ok. Nice work in defense against the dark arts, by the way. Oh. Excuse me? Your duel with Sebastian! And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh, well, thank you. I nearly put Sebastian in his place myself. I mean, I would have, if Hecate hadn't stopped me. Didn't she stop that dragon skull from crushing you? Typical Slytherin trick, dropping a dragon skull on someone during a fight. We Gryffindors fight with honor. And Ravenclaws too. At least you did. Ai salvat-o pe asta. Sau ai încercat să o salvezi, mă rog. Mă scuz, m-am rătăcit puțin. Și acum? Mergem jos. Here we are, Mergem jos. home of the Chinese chomping cabbage. Go on, grab it. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Cabbage. L-B și R, apoi cu L-B. Look at that! They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Sorry. What do I need to do? Garlic said she wanted you to have a go at tending the cabbages. Give them some time to chomp and whatnot. Nothing to it, really. Just toss some of those Chinese chomping cabbages out. You'll see fairly quickly why we call them that. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba-tubers and bouncing bulbs. Booba-tubers. Mamă, mi-aduc aminte de ăștia. Cred că din Not saying 5. you can't go it alone. În jocul 5. Well, imagine that wasn't a dummy. Just because those cabbages will chomp on a dummy doesn't mean they do the same on, say, a goblin. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. Super. Mai găsim ceva pe aici? Pick up, pick up, pick up, pick up. Cred că am furat tot ce se putea fura.
Aici am fost? Ah, return to the quest area. Of, bine. I attended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. Că asta ne doream. Good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Ok, am luat testul de mult XP, am ajuns la level 10. Tu ce cauți pe jos pe aici? Așa. Ne-am liniștit puțin. Nu știu dacă mai am aici chestii de luat. Asta e partea cealaltă. Cred că o să mai stăm prin zonă 3 minute și ca să și colectăm ce ne oferă semințele și apoi revenim. Bun, cele 3 minute și ceva s-au scurs și Dittany Leaves sunt complete. Da, i-am dat un inspect, am luat 5 Dittany Leaves și timpul a început să se scurgă din nou până în momentul în care le putem colecta. Cam asta a fost pentru astăzi, dragilor. Dacă v-a plăcut acest video, nu uitați să-mi dați un like, să-mi lăsați un comentariu mai jos. Spuneți-mi dacă ați ajuns până aici în poveste și ce v-a plăcut cel mai mult până în acest moment. Dacă vreți să vedeți și videouri asemănătoare, asigurați-vă că v-ați abonat la canal și ați dat click pe clopoțel pentru a vedea când voi publica următoarea parte. Până data viitoare, eu sunt Ana Maria, v-am pupat, să aveți o zi faină!